Sunt aprobare, nu o să o țineți, că am fost la administrație acum. Da. Dați jos asta. Pentru că amenzile sunt foarte mari, o să vină la urmare cineva și o să primiți amenzi mari de tot. Cât de amenzi mari? Foarte mari. Dar de ce anul trecut nu a fost la fel? Nu știu. Dânsul, administratorul pieții? Este pe cameră registrarea asta. Da, dânsul, administratorul pieții, a spus că anul trecut chiar m-a felicitat că am făcut un gest frumos, da. Dacă eu dau asta, unde pun... Câte curățenie ați făcut dumneavoastră în piață, domnul administrator? Deci, în calitate de administrator, vă spun că și anul trecut v-am spus că ați făcut ilegal tot ce ați făcut. Bun, nu am distrus bunul care nu este al meu. Este un corset pus deasupra. Eu, în calitate de administrator, v-am spus tot regulamentul de funcționare a pieței. Dumneavoastră vorbiți de lege, domnul administrator. Este afișat public. Dumneavoastră vorbiți de lege, domnul administrator. Mai trebuie o dată, dați jos asta acum? Nu dau. Nu. Eu mai mult de atâta... Eu mai mult de atâta nu mai încerc. Deci eu... Hai să terminăm cu circul odată. Dumneata dai foc la paie, îți spun eu. Dar îți spun eu că pentru abuz în serviciu îți voi face un dosar penal. Eu dumitale. Am discutat și cu avocatul. Da, am discutat. Da, nu este o amenințare, este un avertisment pe care vi l-a spus. În primul rând ați făcut curățenie în piață. Nu-mi spune mie că dumneata încalci legea, o ai sub picioare. Ce vorbești de lege dumneata cu mine? Dumneata vorbești de lege cu mine? Fă curățenie în piață. O să vină cu flex, o să tai. Să tai. O să vină cei competenți am plece amenzi la urbane și o să luați amenzi mari de tot. Eu v-am prevenit, v-am înțeles, am înțeles. V-am îndrumat, n-ați vrut să faceți pași și să dați jos, vă asumați. Cine va face abuz va răspunde, vă spun.